am mai trecut printr-o provocare profesională, întoarcerea după concediul de creștere a celui de-al doilea copil. Și cred că ăla a fost, de fapt, momentul în care m-am definit eu așa cum sunt acum. Știi clasica aia întrebare, ce vrei să faci peste 5 ani, unde te vezi peste 5 ani? Da. E un clișeu, fugim de el foarte tare, dar are foarte multă putere în spate, dacă ne uităm unde trebuie. E o provocare să găsesc acest work-life balance, pentru că tind foarte mult, mai ales în perioada asta, să trag mult către work și îmi dau seama că băieții cresc. Bine ați venit la Heroes Podcast, un podcast dedicat celor care își doresc să exceleze în meseria de HR, dar și persoanelor care vor să înțeleagă piața muncii din România și trendurile profesionale. Astăzi sunt bucuroasă să am alături de mine pe Irina Filip, Recruiter 360. Ea se ocupă de gestionarea proiectelor complete de recrutare. Îi place să abordeze fiecare cerere primită într-un mod consultativ, oferind soluții pentru diverse provocări cu care se confruntă clienții în afacerea și activitatea lor specifică. Întotdeauna își desfășoară activitatea în cel mai bun mod posibil, aducând valoare oricărui proiect la care participă și căutând constant să-și îmbunătățească cunoștințele și abilitățile. Ajutorul acordat părinților care au nevoie de sprijin în timpul călătoriei lor profesionale, prin intermediul unui grup de suport și sprijinirea candidaților în găsirea unui loc de muncă, folosind rețeaua sa profesională, a venit natural pentru ea, chiar înainte de reconversia sa în domeniul resurselor umane. De asemenea, ea este voluntară în Asociația Împreună pentru Cosmin, o organizație neguvernamentală care oferă sprijin copiilor care au nevoie de îngrijiri medicale pe care nu le pot obține în țara noastră. Irina, îți mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi astăzi alături. Știu că a fost așa din scurt și tocmai asta apreciez la tine, spontaneitatea și deschiderea cu care spui da. Întotdeauna. Mi s-a spus că sunt a doer. Da. Apropo de englezisme. Așa. Confirm asta, chiar ești. Am testat și chiar așa este. Nu spun nu niciodată oportunităților, iar asta mi se pare o oportunitate foarte, foarte interesantă, să pot să vorbesc cu oamenilor despre ceea ce fac și într-un mediu atât de prietenos ca ăsta. Super! Păi dacă tot vrei să vorbești despre ceea ce faci, spune-ne un pic, ce faci tu azi? Sigur. Îți mulțumesc că m-ai întrebat. Eu, de la începutul anului, am început să conectez oameni cu oameni, pentru că despre asta e vorba și în spatele companiilor sunt tot oameni, pe cont propriu. Adică, fii un pic mai explicită, oameni cu oameni, pentru cei care nu știu background-ul tău sau ceea ce faci tu acum? Sigur. Fac parteneriate cu companii care își caută anumite roluri în cadrul echipelor lor și îi ajut să găsească acei oameni potriviți. Angajatori care au nevoie de forță de muncă și să-și găsească angajații, forța de muncă de care au nevoie. Exact, sigur. Super. Dar ai spus că faci de la începutul anului. Ce ai făcut până la începutul anului? Ce activitate ai avut până la începutul anului? Am făcut foarte multe lucruri în mai multe domenii. Cred că asta mă ajută foarte mult în prezent. Aș putea să spun că am background de sales în primul rând. Iar în recrutare, așa, practic este tot o vânzare. Sales, nu? Și atunci asta mă ajută cel mai mult în prezent. Am făcut o reconversie. Asta vreau să te întreb. Cum s-a întâmplat? De unde schimbarea asta? De unde ți-a venit ideea să faci această reconversie? Asta e o întrebare foarte bună și cred că primul contact pe care l-am avut cu zona asta a fost în calitate de candidat, acum 10 ani, când am avut 2 ani în care nu îmi găseam loc de muncă. Și chiar am găsit un articol pe care l-am scris atunci, care se aseamănă foarte mult cu piața din ziua de astăzi. Probabil că prevestea provocările pe care le întâmpinăm și astăzi. Și iarăși asta este un lucru care mă ajută foarte mult, pentru că știu ambele variante.
Am trăit ceea ce trăiesc candidații, le pot spune angajatorilor ceea ce trăiesc candidații, le pot spune candidaților ceea ce caută angajatorii și cum se pot poziționa corect în acest proces. Adică, cu alte cuvinte, tu nu ești nici de partea unora, nici de partea altora. Exact. Foarte fain asta, că de regulă am văzut tendințe. Sau sunt oameni care țin foarte mult cu angajații, sau sunt oameni care țin cu angajatorii. Dar, de fapt, nu e o competiție între unii și alții. Da, avem nevoie și de unii și de alții și important e să facă casă bună împreună. Nu e foarte fain asta? Mă bucur că ai spus asta. E exact ceea ce mă definește pe mine. Faptul că încerc să aduc un echilibru între cele două și să le arăt tuturor că se caută unii pe alții și nu se găsesc, efectiv. Sunt niște blocaje acolo și niște dezechilibre create de anumite tendințe economice, sociale, de anumite prejudecăți, de anumite cred că și această poziționare de care spuneam la început, despre asta e vorba, cum ne poziționăm în proces. Pentru că în momentul în care îți faci bine temele înainte să pleci la drum, indiferent că ești angajator sau angajat, șansele de a avea succes sunt mult mai mari decât atunci când speri să se întâmple doar pentru că ți-ai pus asta în minte. Da, și ai postat poate cel mult un anunț și te aștepți să se întâmple ceva. Sau dai scroll pe niște anunțuri și te aștepți să găsești jobul care ți se potrivește. Exact. Orice am putea spune astăzi, în discuția noastră, se poate aplica pentru ambele părți. Ce fain. Că asta urma să te întreb. Cum faci? Cum reușești, de fapt, să rămâi într-un echilibru între cele două părți, să spunem, între angajatori și angajați? Ce faci mai exact? Cum păstrezi echilibrul acesta? Nu este ceva ușor. E foarte ușor să iei partea cuiva. Și de multe ori când ajung... Cel mai simplu lucru ăla. Da, când ajung într-o situație, mai ales la prezentarea shortlist-ului către angajator, când poate am și un preferat în listă și mi se pare mie că din punctul meu de vedere, știind tot ceea ce știu în acel moment despre rol și despre companie, ar fi cea mai bună alegere și se dovedește că nu e așa până la urmă, e foarte greu să-mi păstrez această înțelegere a motivelor din spate. Și obiectivismul. Da, fac eforturi și cred că e ceva ce fac și în viața personală. Fac eforturi să înțeleg ambele părți, mă abțin să reacționez imediat. Deci tu cu tine. Cântăresc, cântăresc, analizez, e un lucru, eu cu mine. Constant. Și revin un pic la ce m-ai întrebat mai devreme, la cum am început. 10 ani mai târziu, după momentul acela în care nu reușeam să-mi găsesc, în calitate de candidat, un loc de muncă, am mai trecut printr-o provocare profesională, întoarcerea după concediul de creștere a celui de-al doilea copil. Și cred că ăla a fost, de fapt, momentul în care m-am definit eu așa cum sunt acum. Versiunea mea nouă, dacă vrei, care se îmbunătățește cumva constant din momentul în care am devenit conștientă de asta, că pot să fac asta sau că pot să mă uit la mine așa cum sunt eu cu adevărat și să lucrez la asta, să mă uit la punctele forte pe care le am și să le îmbunătățesc, să mă uit și la cele care pot fi îmbunătățite. Important este să fac ceea ce îmi vine natural să fac. Pentru că de multe ori am încercat să fiu așa cum au crezut alții că trebuie să fiu sau să spun lucruri pe care credeam că oamenii vor să le audă de la mine, chiar dacă eu nu credeam foarte mult în ele. Am încercat multe variante, multe abordări până acum. Deci ai explorat foarte mult. Exact. Și începând din acel moment, când m-am întors, am simțit că pot muta munții din loc și am făcut-o, efectiv. Din punctul meu de vedere, în 3 ani de zile am construit... Asta era întrebarea asta, voiam să te întreb cât timp a durat din momentul în care ai simțit că poți să muți munții și efectiv să treci la acțiune și să începi să vezi rezultatele? A durat în mare, privind în ansamblu, întregul tablou, 3 ani și continuă, sunt încă aici și fac asta în continuare. Și formare.
ca să realizez, cred că a fost nevoie de acel șoc de la reîntoarcere, pentru că lucrurile au stat cu totul altfel decât mă așteptam. Dar în ce consta momentul întoarcerii? Nu mi-am mai găsit locul. Ca să schimbase organizația între timp și tu, având în vedere că apoi și al doilea copil, automat și tu te-ai schimbat ca și persoană. Exact. În urma unei reorganizări, poziția mea nu mai era acolo și a trebuit să îmi găsesc locul, deși după mai multe variante explorate reușisem să găsim o variantă potrivită pentru mine. Am ales să fac altceva. Am ales să fac ceva ce era mai aproape de sufletul meu, ceva care mi se potrivea mai bine și am schimbat, cred că ăla a fost momentul în care am schimbat traiectoria din toate punctele de vedere, nu doar din punct de vedere al angajatorului. Mai concret, am mers către o echipă de vânzări de tip hunting, care aplica această abordare de social selling, de care tot vorbesc și astăzi și o să tot vorbesc pentru că îmi place să cred că sunt un ambasador al acestei abordări. Trăim în lumea vitezei, în lumea a vreau peste noapte să se întâmple și pentru a accelera și pentru a genera aceste rezultate e important să știm să facem hunting. Și să știm să facem hunting în mod intenționat, în mod conștient, zi de zi, indiferent unde ne aflăm, indiferent că suntem la o petrecere, cum mi s-a întâmplat chiar recent, să mi se spună că te văd pe LinkedIn, chiar dacă eu eram într-un mediu între prieteni, e o linie foarte fină între viața profesională și viața personală. Cu cât îți dai seama mai mult de cine ești, ce-ți place, unde aduci cea mai mare valoare ca om în primul rând, cu atât ți se aliniază mai bine lucrurile pe plan profesional. Da, așa este. Și atunci ăla a fost momentul în care am aflat că eu mă vând în orice moment din zi. Am aflat că e important să o fac în mod intenționat, în mod conștient, să construiesc acolo, efectiv, cărămidă cu cărămidă. Nu doar să lași să se întâmple. Exact. Exact. Și să nu aștept să mi se întâmple. Mi se întâmplă lucruri. Nu, fac eu să mi se întâmple lucruri. Da. Nu că ai postat ceva pe social media sau ai postat un anunț sau cauți un job și doar aștepți să vezi ce se întâmplă. Faci mai mult de atât. Exact. Și următorul pas a fost să creez și un grup de suport pentru părinți, pentru că mi s-a părut că acel moment a fost foarte greu să-l duc de una singură. Și atunci mi-am dat seama... Cine te-a susținut? Chiar asta sunt curioasă. În acel moment când ai făcut tu această reconversie, când ți-ai dat seama de locul în care ești și că de fapt nu mai ești bine acolo și că tu ai o altă direcție. Foarte bună întrebare. De unde ai avut suportul? Am avut mai multe tipuri de suport. În primul rând al familiei. Soțul meu a fost alături de mine și m-a susținut necondiționat și o face în continuare. În al doilea rând am avut suport pe partea profesională din partea Corinei Neagu. Ea a fost prima care a spus da, te ajut, hai să facem o emisiune despre asta. El a fost primul pas în direcția asta. Și în cadrul emisiunii m-a întrebat și ce ai de gând să faci după această experiență? Și atunci mi-a venit ideea, vreau să fac un grup de suport. Și am creat practic o comunitate. Suntem la fel în era comunităților. Da, exact, din ce în ce mai multe. Uite, te-aș întreba un pic despre Corina Neagu. Cum ai ajuns la ea? Cum a ajuns ea să-ți ofere ție acest suport de care tu aveai nevoie? Voi vă știați dinainte? O urmăream. Ce context? O urmăream. Mă știa într-o mică măsură, cumva. Avusesem la un moment dat un rol pentru care m-a luat în considerare, dar bănuiesc că erau mulți care... Sutele de CV-uri. Da, nu ne cunoșteam, deci tu, în afară de această recomandare pe care Deci tu ai urmărit-o, ai știut că e un om care, sau cumva intuitiv ai simțit că e un om care te poate ajuta, că lucrează în HR și are expertiză. O admiram. Da, rezonam cu ea, cu tot ceea ce spunea, am urmărit-o de-a lungul timpului. Știam că e the go-to person când vine vorba de, apropo de personal branding și de social selling, da? O identificam cu domeniul.
Ok, deci o urmăreai și când a apărut nevoia, te-ai dus direct, te-ai dus înspre da. ea. Au fost mai multe fapt, ai persoane trecut către la care m-am acțiune. dus, da, în ideea de a-mi găsi foarte repede un loc de muncă, pentru că simțeam că e o presiune foarte mare în direcția asta. Un alt lucru pe care nu-l recomand, să faci alegeri când simți această presiune. Și a fost una dintre persoanele care i-am scris în perioada aia. Cred că a fost o săptămână în care am avut așa o activitate intensă de a găsi foarte repede un loc de muncă. Și ea ți-a răspuns. Ea mi-a răspuns, da, mi-a oferit suport pe partea asta și m-a invitat să vorbesc despre experiență, pentru că mi-a spus și atunci că e foarte important să avem o abordare echilibrată în situațiile astea și m-a întrebat cum recomand altor părinți să reacționeze când ajung acolo, da? Ce putem face să prevenim situații de genul ăsta în care angajatul nu-și mai găsește locul odată ce a trecut acea perioadă pe care și-o dedică familiei și lucru care este absolut natural, firesc și pe care îmi doresc foarte mult să-l normalizăm. Asta am încercat și atunci în emisiunea de acum 3 ani cu Corina și asta fac și în continuare prin acest grup de suport pe care l-am construit. A ajuns la 460 de membri în prezent, e un grup de WhatsApp. Super. Și între timp se întâmplă multe lucruri acolo. Zi mai multe despre grup. Ce faceți efectiv acolo? Deci susțineți în special mamele. E și Corina în el. Ah, ok. E primul membru, cred, pe care l-am adăugat, pentru că l-am creat efectiv după participarea la emisiunea ei. Sunt doar mame în grupul? Nu mai sunt doar mame. La început așa a pornit, un grup de suport pentru mame. Între timp au apărut și tați, pentru că și ei au provocări. După această perioadă sunt mulți tați, din ce în ce mai mulți tați care intră și au ei concediu de creștere copil. De creștere copil. Și între timp au început să apară mulți oameni care rezonează cu noi și cu direcția în care mergem noi de suport, pentru că e mai mult decât suport profesional, este uneori e și personal, adică scriu oameni acolo emoțional, scriu tot felul de provocări pe care le întâmpină cu și despre copii, dar așa cum spuneam, sunt strâns legate de viața profesională. Încercăm să păstrăm cât mai mult accentul pe acest suport. Ne întreabă, de exemplu, când au nevoie de cursuri pentru anumite skill-uri de îmbunătățire sau vin persoane care au nevoie de suport profesional, reușesc să depășească momentul în care au nevoie de suport și revin ca să-l ofere. Deci, efectiv, rămân în grup ca să dea mai departe ce au primit și ei. Și cumva fac ceea ce ai făcut tu. Tu ai primit suport de la Corina, să luăm așa, și de la alte persoane și până la urmă te-ai întors și uite, ai înființat un grup prin care tu, la rândul tău, să oferi suport. Exact. Și revenind un pic la prima întrebare, pentru că o să tot răspund la ea, toate se leagă între ele, așa am pornit și partea de promovare candidați, pentru că simultan profilul meu începea să prindă din ce în ce mai multă vizibilitate și am început efectiv să ajut oameni să se angajeze, lucru care se întâmplă din ce în ce mai des. Am văzut că mulți au preluat trendul și eu sunt unul dintre ei. Postez pe LinkedIn pentru candidați, de cel mai multe ori anonim, faptul că își caută loc de muncă. Și atunci e un fel de reverse engineering, dacă vrei. Nu mai postează companiile acum că își caută angajați. Își caută angajații companii. Da, e... Da, corect. Și angajații își caută. Și e foarte bine așa, mi se pare un mod mult mai sănătos așa. Și spune-mi un pic care e rata de succes la postările pe care tu le faci, la oamenii pe care tu postezi că își caută un job. Care e rata de succes? Cât de repede își găsesc un job? Câți dintre ei? Iarăși o întrebare foarte bună. Ca să-ți răspund la întrebare, vreau întâi să punctez ceva. Sigur. În momentul în care un candidat ajunge la mine, eu îl pun la treabă. Se întâmplă foarte des. Mai exact, ce îl pui să facă? Îl pun să-și facă profilul. Și mulți dintre ei spun, eu vreau de toate, vreau un job. Ok, ce fel de job vrei? Ce știi să faci? Ce poți oferi unui angajator?
do the job înainte să mergi. Îi dai o structură, îi dai o direcție. Că... Am creat un sistem automatizat, pentru că altfel nu aș face altceva decât să vorbesc pe LinkedIn. Același lucru în mesaje. Nu știu câte ori. Da, am creat un sistem foarte ușor de parcurs, cu pașii foarte bine structurați, un model și colega mea, Miruna, una dintre fetele din echipa mea, postează lunea și miercurea anunțurile pe care le trimit ei în urma acestor sfaturi pe care le dau. Și spuneam că îi pun la treabă pentru că e foarte important și cât de mult investesc ei în a se ajuta. Nu pot doar să ajut eu pe ei, trebuie să se ajute și ei pe ei. Cât de mult vor. Exact. Pentru că altfel nu se întâmplă schimbarea. Perseverență, atenție la această poziționare în fața angajatorului, da? De parteneriat. Nu vreau un job neapărat, orice job. Și hai să vedem dacă ne potrivim. Hai să vedem ce caut eu, ce cauți tu și cum putem să ne ajutăm reciproc. Asta este cea mai bună abordare. Și rata de succes... fapt, cum să... uite, scuză-mă un pic, intervin doar puțin. Cu ajutorul ăsta reciproc, eu am început să schimb și să zic cum putem să muncim împreună. Că știi, ajutorii, unii interpretează, păi stai, tu trebuie să mă ajuți pe mine, eu trebuie să te ajut pe tine. Păi nu, hai să facem lucrurile să funcționeze împreună. Hai să... Da, îmi place tehnica. Cumva s-a dus într-o zonă cu ajutorul ăsta, știi, mulți îl și percep că eu nu mai trebuie să fac nimic, că tu trebuie să vii să mă ajuți. Nu e chiar așa, e ceea ce spui tu. Da. Eu pun ce știu, tu pui ce știi. Putem să facem lucrurile să meargă împreună, nu? Exact, despre asta e vorba. Da, e foarte bine punctat. Și eu încerc să sunt mai atentă la cuvinte, nu încerc să fiu mai atentă la cuvinte. La cuvintele pe care le folosim, pentru că spun mult mai multe decât ne dorim uneori. Da. Ok, așa, rămăsese și spuneam că e important și aportul lor în acest proces. Ei ajung la mine și atunci depinde foarte mult și de ei, depinde foarte mult și de cine vede postarea, de ziua, ora în care postez, engagementul care e pe postare, pentru că e foarte important ca în prima oră să se întâmple niște lucruri acolo ca să se vadă mai mult. Ca să-ți răspund la întrebare și având în vedere toate lucrurile astea, da, presupunând că facem tot ceea ce putem pentru a maximiza șansele de succes, cam o angajare pe lună se întâmplă din statisticile pe care am încercat eu să le obțin, pentru că asta nu mulți se întorc să-mi spună că se întâmplă. Uneori se întâmplă, uneori îmi vin și compania și angajatul către mine și îmi spun că s-a întâmplat, uneori mi se spune după mult timp. Și un lucru foarte, foarte interesant, despre care încă n-am vorbit, o să dau mai multe detalii când o să pot să fac asta. Am primit un proiect foarte mișto, la care încă lucrez și pe care încă îl implementez, și HR managerul care a venit către mine mi-a spus: ai angajat-o pe soția mea, este într-o companie de IT, este foarte bine, este exact jobul de care avea nevoie, e foarte fericită și am nevoie de tine pentru proiectul ăsta și știu că tu poți ajuta pentru că efectiv ai venit cu rezultate concrete, așa că știu că funcționează. Nu știu cine e soția. Am întrebat, dar sunt foarte mulți care ajung și n-am reușit să identific momentul în timp când am reușit să o angajez. Dar acea angajare pe lună, având în vedere că este un proiect unde mers pro bono, eu sunt foarte mulțumită de rezultate și sunt sigură. Îți aduce rezultate ulterior. Da, pe lângă asta, da. Deci este win-win-win pentru toată lumea. Da. Și de fapt ce spui tu e să nu mai privim pe short term și să nu mai privim pe principiul gata, am făcut acum o acțiune și mă aștept ca de a doua zi sau chiar de ora următoare exact să se întâmple marea acusarea. Nu, ci să construim step by step, strategic, cu răbdare, în timp și totul gândit pe medium-long term. Exact. Dacă vorbim din punct de vedere al candidatului, e foarte important să-și facă un obiect, să-și stabilească un obiectiv. Pentru că cei mai mulți dintre ei nu știu ce vor să facă. Știi clasica aia întrebare, ce vrei să faci peste 5 ani, unde te vezi peste 5 ani? Da. E un clișeu, fugim de el foarte tare, dar are foarte multă putere în spate, dacă ne uităm unde trebuie. Pentru că e important să știi unde vrei să fii peste 5 ani. Unde vrei să fii? Primesc aplicații constant de la
știm cu toții că odată ce postezi un anunț de angajare, practic aplică oricine și-ar dori să facă lucrul ăla, nu neapărat cineva care se potrivește descrierii, pentru că tu scrii acolo profilul ideal. Dar nu-ți mai citește nimeni. Și ideal ar fi ca cine aplică să se regăsească măcar 60%. Sau să poată să vină cu un argument puternic, relevant, în contrabalansarea cumva acestei nepotriviri. Poate chiar și o reconversie, poate dacă e punctată bine, se întâmplă, se poate întâmpla să fie acolo un succes. Dar de cele mai multe ori citeți doar titlul și aplică și primești multe aplicații. Mi-ar plăcea, parcă sună bine. Da, și ultima experiență de genul ăsta a fost cu o candidată care era potrivită, nu 60, cred că 50% cu profilul. Aș fi putut să mă uit, să caut niște lucruri pe care să le promovez mai departe către angajator, dar mi-a spus că este într-o formare pentru a face partea tehnică, operațională, deși rolul era de sales. Și am spus mergem mai departe, sigur. Mie îmi place foarte mult în discuția cu candidații să îi implic în procesul decizional. Efectiv le spun în timpul interviului, le spun, al discuției, că îmi place să le zic discuții de cunoaștere mai degrabă decât interviuri, le spun la finalul discuției, așteptările mele sunt să ne decidem împreună dacă mergem mai departe sau nu. Poate mai ai nevoie de timp de gândire. Dacă nu mi se pare potrivit, îi spun din cadrul discuțiai. Dacă mi se pare potrivit, dar mi se pare că mai sunt niște lucruri acolo, îi spun să se mai gândească la asta și să vină către mine când este sigur că e un lucru pe care și-l dorește și pentru care e potrivit din mai multe puncte de vedere, nu doar vreau un job sau vreau să intru în domeniu, sau trebuie să fie mai multe bife acolo ca să fie sustenabilă decizia. Și în felul ăsta încerc să maximizez cât mai mult acea aliniere. Pentru că de multe ori se răzgândesc în timpul procesului sau se răzgândesc și după ce face angajatorul oferta și o acceptă. Este o piață foarte, foarte dinamică, să-i spunem, în prezent și se iau decizii foarte pripite. Și atunci eu încerc să-i responsabilizez și în cadrul discuției le spun. La final ne decidem dacă mergem mai departe sau nu. Și în cazul acesta concret, deși era foarte încântat candidatul de rol, după ce s-a gândit mai bine, a venit către mine și mi-a spus: ai dreptate, eu nu vreau rol de sales. Adică îmi doream rolul de sales doar pentru că îmi doream să intru în domeniul HR. Da, deci tu cumva Dar eu vreau să fiu HR admin, da? Eu vreau cu totul altceva. Cumva ai fost și consilier, ești și consilierul lor pe exact. tot procesul. Uite, vreau să te întreb că ai menționat despre piață și despre ce caută angajatorii, ce caută angajații. Spune-mi un pic cum este piața în acest moment, pentru că dacă ne uităm, mulți angajatori se plâng că nu-și găsesc oameni cu care să lucreze. Pe de altă parte, dacă te uiți, sunt foarte mulți oameni care zic: vreau să lucrez, aplic de la nu știu câte companii și nu mă invită nimeni la interviuri, nu-mi găsesc un job. Sunt oameni care de câteva luni bune și tot caută joburi și nu-și găsesc. De unde discrepanța asta? Sau ce se întâmplă? Iarăși mă bucur foarte mult că m-ai întrebat asta. E un subiect pe care îl dezbat, cred că, săptămânal, dar este foarte important să îl conștientizăm, pentru că este un paradox. Exact. E paradoxul pieței muncii din ziua de astăzi și cred că în spate stă această nepotrivire, nealiniere a obiectivelor. Și oarecum cred că poate fi depășită în momentul în care ne stabilim de la început fiecare ce urmărește. Ca să urma să întreb, ce avem de făcut și unii și alții, ca tot... Exact. Stabilești de la început, în cazul companiilor angajatoare, stabilești foarte bine profilul, job description-ul. Mulți nu au job description și ajung la mine și îmi spun: noi oferim și servicii pe partea asta de stabilire a unui job description personalizat, pentru că mulți îl iau de pe net. Exact. Da? Și vezi acolo și văd funcția, rolul și da. Wow, dar sună bine. Potrivește. Ar putea să facă și asta, dar
uneori ajungem... Hai să mai băgăm și asta, Exact, ajungem ori la 2 în 1, da, la mai multe atribuții decât ar putea să încapă într-un singur rol. Și cu skills-uri diferite, de fapt. Da, aici cred că e problema. Listarea unor atribuții care nici măcar nu se aplică în cazul companiei respective. De aceea e ok, absolut ok să iei de pe net, să te inspiri. Dar doar atât, da. E foarte important în momentul în care stabilești job description-ul să ai un fir roșu de la început până la sfârșit. Vorbești cu toți membrii echipei. Vorbești cu toate persoanele din companie care ar putea să intre în contact cu poziția respectivă. Am avut un rol, fac o mică paranteză, pe care ne-am tot străduit să-l închidem mai mult timp, să spunem cam 3 luni. Și după 3 luni, în cadrul unei discuții de recalibrare, pentru că noi avem întotdeauna această discuție în momentul în care ceva nu merge bine, ne dăm seama că trebuie să ne mai calibrăm un pic. Calibrarea asta se face de la început până la sfârșit. Da. Și nu există sfârșit, adică e totul ongoing cumva. Și în discuția de recalibrare ne-am dat seama că mai există un angajat de care nu aflasem până atunci, care de fapt dezechilibra tot procesul, pentru că avea cu totul altă viziune și era persoana care făcea onboarding-ul. Adică era persoana cu care vorbea ultima dată candidatul și atunci ne-am dat seama că acolo este, de fapt, piesa pe care trebuia să o echilibrăm cu restul și în felul ăsta am putut să facem profilul potrivit cu adevărat pentru poziția respectivă. Și atunci, în momentul în care faci job description-ul, e important să ai în vedere toate lucrurile astea, toți factorii care pot influența activitatea poziției respective, job description-ul să listeze exact activitățile și să te asiguri că toate persoanele care intră în acest proces de decizie sunt și în procesul de recrutare implicați, pentru că nu poți să primești un membru în echipă să-ți se servească, uite, ai un nou membru. Da, și tu pentru că așa am decis eu, să nu fi contribuit la alegerea lui. Exact. Atunci sunt șanse mult mai mari să nu aibă, să nu fie un proces de succes. Și în oglindă, un candidat ar trebui, cum ai spus mai devreme, să își clarifice obiectivele, ce vrea să facă, unde este el bun, să lucreze pe tăriile lui, mă gândesc în zona aia să meargă. Da, de multe ori se întâmplă în această dorință de a avea, de asta spuneam că motivația din spate e foarte importantă. Când îți cauți un job, sunt mulți care poate că nu își permit să stea între joburi sau există multe lucruri în spate care determină acest aspect, dar există și cumva o înclinație naturală către a accepta orice ni se oferă, numai ca să avem noi liniștea că suntem undeva. Și de fapt, după câteva luni îți dai seama că n-ai liniște și reiei procesul. Exact. În felul ăsta ajung la interviu și zâmbesc frumos și spun ce cred că dorește recruiterul sau angajatorul să audă, doar că este o atitudine neconstructivă, după părerea mea, pentru că, așa cum spuneai și tu, după 3 luni de zile, cel mai probabil îți vei da seama că nu este ceea ce îți dorești sau angajatorul își va da seama că nu este ceea ce își dorește. Și atunci tu vei avea o pauză în CV pe care trebuie să o explici mai departe, angajatorul va avea un rol de înlocuit care îl costă dublu, pentru că îl costă nu numai din punct de vedere al procesului efectiv de căutare, ci și de acomodare, onboarding, productivitate. De zi cu zi, scade. Și recruiterul probabil că are o garanție de livrat. Da. Și atunci nu este constructiv pentru niciuna dintre părți. De asta recomand o analiză foarte atentă a ceea ce își doresc. Le recomand chiar să-și facă un profil de oportunitate, așa cum angajatorul își face profilul de candidat, da? Să-și facă și un profil de oportunitate și să se gândească ce își doresc, ce fel de companie, în ce fel de domeniu, ce fel de activitate. Poate își doresc hibrid, poate își doresc exclusiv remote. Aici sunt multe lucruri de luat în calcul, dar pe măsură ce lucrezi la asta,
îți definești un profil de... cât mai accurate cu dorințele tale. Exact, ceea ce îți crește șansele să-l obții. Corect, așa este. Da, să știi că așa este. Am observat că în ultimul timp sunt atâtea soluții pe social media, în special, și pe internet, nu? Ghid, cum să te prezinți la interviu, cum să răspunzi la întrebarea aia, cum să răspunzi la întrebarea aia. Dar cum spui și tu, nu mi se par potrivite. Nu poți să iei ad literam totul de acolo și să vezi ca pe o poezie și te duci la un interviu. Trece prin filtrul tău, Da. întreabă-te, aliniază-te cu tine, cu valorile tale, pentru că nu ajută. Și eu am avut în procese de recrutare oameni care mi-au răspuns foarte frumos și am zis, da, fii atent, asta se va întâmpla. Da, mă bag, vreau. Și după 2 săptămâni sau o lună, nu știi, totuși e prea mult. Păi, dar ți-am zis de la început că așa va fi. Dar și mulți au impresia că, tu mi-ai zis la început, dar nu e asta realitatea. Ba da, asta este realitatea. Da, e foarte important să îi pregătești dinainte și să păstrezi un echilibru astfel încât să nu-i sperii. Da. E aici iarăși o linie foarte fină, pentru că poți să pierzi candidați foarte valoroși, pentru că le spui dinainte cum va fi, în timp ce e foarte probabil ca ei să nu interpreteze acel volum chiar atât de... Și invers, să nu te ia în serios și să le spui exact, da. E un risc oricum exact. Și indiferent câte proiecte derulezi, indiferent câte astfel de experiențe ai, nimic nu se te pregătească pentru următoarea. Exact. Întotdeauna este o încercare de ambele părți. În fața ta un risc, e un om cumva, nou. Da. În fața ta de fiecare dată e un om nou, cu experiență total diferită și atunci normal că vine cu noutate aferentă. Da, de asta cheia este adaptabilitatea. Flexibilitatea și adaptabilitatea sunt skill-urile numărul 1 în piață în momentul de față, care trebuie căutate, dacă nu sunt încă căutate la un angajat. Că am ajuns la capitolul skill-uri. Din ce ai văzut tu, ce tip de abilități caută o companie? Ce tip de abilități ar avea nevoie să-și dezvolte un angajat, un candidat ca să devină angajat? Aici aș putea să punctez câteva generalități, pentru că e foarte important despre ce rol vorbim, despre ce, dacă, de exemplu, cauți un rol cu limbi străine, dacă tot vorbeam mai devreme despre asta, clar cauți skill-uri pentru partea asta și atunci e important să știi să le evaluezi de la început. Aici este o discuție la fel foarte complexă. Dar dacă vorbim de skill-uri generale, vorbim de aceste soft skills, da, pe care le caută angajatorii în prezent. Unii știu că trebuie să le caute și le menționează, dar nu le urmăresc foarte bine ulterior. Dar cei care reușesc să le identifice și reușesc să treacă peste această potrivire pe hârtie, îi spun eu, cred că au foarte mult de câștigat. Pentru că skill-urile cele mai căutate în prezent și care cred eu că fac diferența într-un rol de angajat sunt atitudinea potrivită, da? Mindset-ul potrivit și flexibilitatea asta de a se adapta la nou, de a căuta răspunsuri când nu le găsesc, de a parteneria în timp ce pot fi independenți, cred că se aplică la aproape orice rol. Dacă sunt astea și dacă există și acea mică potrivire de care spuneam, dar n-aș merge pe 90% potrivire cu profilul, pentru că e la fel ca atunci când vorbim despre clientul ideal, avatarul ideal al antreprenorilor, da? Își fac un avatar pentru clientul lor. Uneori își fac mai multe, da? Clientul ideal, clientul pe care l-am, clientul pe care mi-aș dori să l-am, da? Sunt mai multe astfel de profiluri pe care le construiesc, dar tindem către el. Nu o să găsim niciodată acel candidat ideal. Dacă există atitudinea potrivită, orice e posibil. Da, și tu măcar pleci având în minte spre ceea ce tinzi,
Da, Și atunci trebuie să fii deschis. Rămân deschisă la opțiuni, dar îmi aleg acele criterii must-have pe care mi le comunică angajatorul, care, atenție, și astea sunt uneori alese cumva impulsiv. Te gândești la niște criterii must-have, îmi doresc să aibă experiență într-un anumit domeniu, de exemplu, da? Poate că găsim un domeniu conex și un om super valoros acolo, pe care refuzi să-l vezi și în felul ăsta la fel... Doar că nu are experiență pe rolul pentru care tu recrutezi. Da, de asta iau criteriile must-have ca fiind must, respect ceea ce îmi comunică angajatorul, dar rămân deschisă și nu mă... Nu te limitezi descurajez doar la domeniul din care el provine. Dacă văd un candidat valoros, mă duc cu el mai departe și îl recomand printre ceilalți care se încadrează și spun și argumentez și de ce am făcut asta. Scot în evidență motivele pentru care mi s-a părut că se potrivește. Da, dacă nu faci asta, nu ești băgat în seamă, nu ești ascultată și atunci la noi face parte din proces. Face parte din acea structură pe care o oferim angajatorilor. În momentul în care prezentăm, în momentul în care recomandăm un om mai departe, vine și la pachet cu recomandarea recruterului. De ce am făcut asta? Dincolo de ce scrie în CV. Da. Irina, menționai despre partea de testări, că se fac diverse testări de abilități ale candidaților. Cum faceți treaba asta? Aveți o baterie de teste? Cum le potriviți? Cum le folosiți? Sigur. Este o întrebare iarăși foarte bună, pentru că assessment-ul este o parte foarte importantă din procesul de selecție. Și atunci există mai multe situații în funcție de rol, de teste pe care le putem aplica mai departe candidaților. Și atunci depinde foarte mult ce își dorește compania angajatoare, pentru că am avut situații în care ne-au cerut teste de limbi străine, de exemplu, și am avut situații în care ne-au cerut și teste de personalitate. Sunt anumite teste pe care noi le putem aplica în procesul de recrutare, eu și echipa mea, și este un lucru pe care îl recomandăm angajatorilor, pentru că rolul nostru este să îi ușurăm munca angajatorului, da? Și să mergem... Și atunci să vină spre voi cu cele din acestea specifice. Vreau să mi testați pentru abilitățile astea. Da. Și atunci avem colaboratori, da? Cum ar fi o companie precum EUCOM pe partea de limbi străine sau o companie care oferă anumite tipuri de testări pe partea asta de aptitudini sau personalitate. În funcție de cererea respectivă, aveți colaboratori cu care lucrați, care pot să satisfacă această nevoie. Ce nu putem face noi ar fi assessment de tipul ăsta tehnic. Dacă mergem, de exemplu, pe o testare a abilităților dintr-un anumit domeniu, noi nu avem specializarea respectivă și atunci... Asta intră în atribuția angajatorului, să testeze specific tehnic pe Exact. Ori numește pe cineva din echipă, ori noi putem să urmărim anumite lucruri în fază incipientă cumva, dar mai primim, de exemplu, teste de Excel sau pe care le putem da mai departe, sau un anumit set de întrebări pe care să-l folosim în timpul discuției noastre cu candidații. Ce e foarte important aici de menționat este că testările ar trebui să fie foarte bine gândite, astfel încât să nu descurajeze candidatul. Pentru că dacă procesul este îngreunat de o testare foarte lungă sau foarte stufoasă, mulți dintre candidați renunță la proces pentru că se gândesc cumva că e o oglindă a felului în care va decurge și ulterior procesul după ce se angajează în cadrul acelei companii. Dar poate așa și este. Da, atunci dacă vrem o selecție foarte riguroasă, putem să aplicăm și un test de genul ăsta. Dar, de regulă, testul adevărat este perioada de probă de 3 luni, care, statistic vorbind, ar trebui să fie suficientă să-ți dai seama de potrivire.
Și să o vadă și unii și ceilalți ca pe o perioadă de probă, adică în care nu, hai să vedem cât de mult ne potrivim și să vedem, ok, putem să lucrăm împreună sau nu. Sigur. Este mediul în care eu pot să mă dezvolt, de care pot să dau maximum din mine și viceversa, angajatorul să vadă, este omul potrivit pe acest rol? Adică și unii și alții, eu văd util să-și pună întrebare. De multe ori ce am observat în perioada asta de probă e și văzută un pic așa ca un bau-bau, știi? Că mă testează. Da, după ce trec 3 luni, gata, pot să mă relaxez. Da. Astea 3 luni e important să dau bine. Și cumva e doar pentru angajator, știi că, el mă testează, dar nu, și tu angajat testezi angajatorul. Este exact aceeași poziționare din timpul interviului. Exact. Poziționarea aceea de parteneriat, de parteneriere, da? Pe tot parcursul colaborării, că este o colaborare. Exact, așa ar trebui văzută. Da. Corect. Irina, cine este omul din spatele rolului? Ce face Irina zi de zi? Irina... Sau zi de zi în afara activității despre care ne-ai povestit până acum? Irina, din afara activității profesionale, este mamă a 2 băieți. Să-ți trăiască. Mulțumesc, la fel, știu că și tu ai 2 copii. Da, mersi. Și încearcă să găsească un echilibru între cele două. Cumva e o luptă acolo, în interiorul ei. Mânatul, echilibru undeva. Da. E o provocare să găsesc acest work-life balance, pentru că tind foarte mult, mai ales în perioada asta, să trag mult către work. Și îmi dau seama că băieții cresc și vreau să fiu și acolo. Așa e, uite, da, ai mei sunt un pic mai mari ca ai tăi și ce am învățat din perioada asta e că, știi, work-life balance e de văzut pe long term, din nou. E exact cum spui tu, sunt perioade în care, într-adevăr, dai mai mult la work, pentru că așa este și trebuie să ai grijă pe urmă să ai și perioade în care dai mai mult înspre ei. Pentru că niciodată nu o să le ai într-un echilibru perfect pe ambele. Este imposibil. Am testat, am încercat, am trecut prin momente, eram la pământ, mă gândeam, nu sunt în stare de nimic. Cum eu nu reușesc să mi le țin în acest echilibru despre care se tot vorbește? Pentru că nu ai cum. Sunt perioade, trăim în perioade. Și atunci revin, știi, la ce ai spus tu și la planul acela, cum să ne facem strategia pe medium-long term. Dacă privești și work-life balance-ul tot așa pe un medium-long term, dă bine. Dacă îl privești doar în perioade scurte, e dezastru. Îmi place abordarea. Asta funcționa la mine. Mulțumesc că o să-ți mai cer sfaturi pe partea asta și nu numai. Și cred că e important să ne dăm seama și că obiectivele se schimbă în timp. Apropo de strategie mid-long term. Și cum ai spus și tu, trebuie reanalizate cumva și în viața personală și în cea profesională. Și cum ai spus și tu, ai devenit un alt om după ce te-ai întors din creștere copil, după al doilea copil. Adică tu ai simțit cum s-au schimbat în tine. E firesc și în jurul tău lucrurile să se reașeze până la urmă. Da, și să capete o formă potrivită noului eu. Da, foarte fain asta. Uite, pentru că ai menționat despre copii și ai vorbit și că ai vorbit foarte mult, ne-ai vorbit despre piața muncii și despre ce se întâmplă când ești angajator, ce se întâmplă când ești angajat. Ai fost și de o parte și de alta, cunoști și dintr-o parte și din cealaltă. Acum, la final de emisiune, vreau să te întreb ce sfaturi sau ce sugerezi tu părinților sau tu ca și părinte, de fapt, ce faci tu ca să-ți crești niște copii, ca să-ți crești copii astfel încât să ajungă adulți adaptabili vremurilor în care ei vor ajunge să muncească? Care sunt acele lucruri pe care crezi tu că e important să le faci încă de acum, de când sunt ei copii? Acum că m-ai întrebat, mă gândeam în timp ce mă întrebai, pentru că nu m-am gândit foarte mult. Ai mei au 5 și 7 ani jumate. Să-ți trăiască. Mulțumesc la fel.
Și cel mic de-abia a început școala pregătitoare, de fapt de-abia a terminat-o, clasa pregătitoare, și ne străduim să găsim activități care să îi se potrivească. Aș putea spune că ăsta este lucrul pe care îl facem intuitiv și care cred că e și răspunsul la întrebarea ta. Pentru că avem tendința de a le da multe lucruri de făcut acum din dorința de a le oferi suportul necesar din punct de vedere al dezvoltării lor intelectuale, în primul rând. Și cumva să piardă și ceva. E posibil, și e posibil să le dăm o provocare prea mare de dus pentru ei la vârsta asta. De asta s-a și inventat această etapă pregătitoare în viața lor. Și atunci am încercat să punem frână pornirilor, pentru că la un moment dat făcea cel mare cursuri de șah, de dezvoltare personală, de germană și basket. Erau toate aliniate acolo, frumos. Și da, sigur, după școală, care avea și aportul ei cumva în această presiune pe care o puneam pe copil. De asta am renunțat cumva la ce ne-a spus că nu-i place. Încercăm să-l ascultăm, încercăm să căutăm activități care să îi se potrivească, pentru că e acel citat celebru al lui Einstein, că dacă rogi un pește să se urce într-un copac, va crede toată viața lui că este prost. Da. Un cuvânt pe care nu îl folosesc foarte des și nu-mi place. Dar mi s-a întâmplat des în viața asta să mă simt așa, să simt că nu fac, cum îmi spuneam mai devreme, da, ceea ce ar trebui să fac după cum îmi spuneau alții, dar de fapt nu eram unde trebuia să fiu. Nu erai aliniată tu cu tine și voiai să faci nu eram conștientă de ce fac eu mai bine, ca să spun mai departe și să îmi îndrept cumva traiectoria în direcția respectivă. Acum, lucrul ăsta m-a ajutat să fiu astăzi aici și să fac atât de bine ceea ce fac acum. Nu știu, cred cu tărie că există și varianta de a învăța și fără să treci prin aceste dificultăți, da? Poți să înveți fără să te duci the hard way, cumva. Și atunci, revenind la întrebarea ta, îmi doresc ca băieții mei să găsească lucrul pe care îl fac ei cel mai bine, care le aduce zâmbetul pe buze, pe care l-ar face neîncetat, da? Acel talent pe care îl are fiecare și pe care fiecare dintre noi îl face în felul lui unic și care le aduce cea mai mare bucurie. Pentru că așa, în felul ăsta, cred că îi va ajuta și să-și găsească calea din punct de vedere profesional. Da, și de fapt ceea ce faci tu ca și părinte e să le deschizi, să-i lași să exploreze cât mai mult, ca ei să-și dea seama care e zona, care le sunt de fapt tăriile. Exact, asta încerc să fac. Și suntem într-o continuă explorare, cum ai spus tu, că mi-a plăcut foarte mult asta, da. Explorarea se va opri și în cazul ăsta. Da, e un proces continuu. Și mai e chestia aia cu, apropo de obiective, da, am reușit, da, am atins ce-mi doream să ating, am succes, da? Când ai succes? Când ai reușit ceea ce îți propune? Când niciodată nu suntem mulțumiți. Tot timpul vrem mai mult, avem așa un obiectiv pe termen lung, e foarte bine să le punem, dar să ne bucurăm și de reușitele mici. Și niște milestone-uri și să ne bucurăm de ele, step by step. Nu să ne bucurăm și de proces. Exact, da. Da, foarte, foarte, foarte fain. Îți mulțumesc foarte mult, Irina. Și mulțumesc uite, și eu. Tocmai cu acest podcast asta vrem să facem, să arătăm oamenilor că se poate face și în alt mod. Nu trebuie, cum ai spus tu, doar the hard way. Și atunci să audă și din experiența ta și din experiența altor invitați, să vadă ce au făcut ei, să-și extragă ce e mai bun de acolo și să încerce. Nu trebuie să treacă prin aceleași frământări prin care am trecut și noi. Exact. Îți mulțumesc, Irina. Mulțumesc și eu, Delia. Mi-a părut bine să fiu astăzi aici. Dacă v-a plăcut și episodul de astăzi și ați găsit informații utile și interesante, nu uitați să dați like, share și subscribe canalului nostru de YouTube EUCOM Business Language, pentru că vor urma și alte discuții captivante. În fiecare episod tratăm subiecte practice din sfera de business care vă vor inspira să vă duceți cariera la următorul nivel. Pe curând!